Salutare tuturor, eu sunt Master și bine am găsit la un nou episod al meu. Bine am găsit la extragerea giveaway-ului. Sunt 14 fucking participanți. Bun, vă mulțumesc pentru cei 29 de subscriberi. Dacă sunt 14, să scriem 14. Și o să fac în următorul fel. Hai să vedem ce pică. 1. Adică unul ar venea pac, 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 pac. Ștefan joacă câștigat giveaway-ul. Cu contul de Minecraft Premium. Yeah! Și vreau să vă spun că va mai fi un giveaway, nu știu când, dar va mai fi. Bravo, Ștefan joacă. Da, bravo. Na, și nu a câștigat doar giveaway-ul, pentru că vă are câțiva subscriberi. A câștigat și o promovare, deci duceți-vă pe canalul lui Ștefan Joacă și dați un fucking subscribe. Bye, bye.